FC Pucioasa a fost învinsă în etapa de sâmbătă a Ligii a treia. Echipa antrenată de Cristi Bălașa a întâlnit pe Universitatea Craiova 2, echipă care s-a impus nemeritat la Pucioasa cu 2-1. Primul gol al partidei este marcat de oaspeți în minutul 34 prin Marcovici, care speculează o greșeală a apărării de la Pucioasa. Gazdele egalează în minutul 40. Tipic al oferei pasează lui Leotescu, care înscrie după ce a driblat și portarul. Deși au avut mai multe oportunități de a înscrie, cei care o fac sunt oaspeții prin Vulpe, care înscrie cu un șut în colțul lung. Partida a fost urmărită de un public avid de fotbal, 500 de spectatori asistând la partida de sub Patrana.